Salut și bine ai venit pe canalul meu de YouTube. Știm cu toții cât de important este sistemul de climatizare al mașinii și mai ales nefuncționarea acestuia pe timp de vară. Mi s-a defectat de curând compresorul de aer condiționat, compresor pe care tot eu l-am demontat, curățat și remontat la loc acum 4 ani. Pentru că din păcate nu mai reușesc să găsesc un compresor SH pentru mașina mea, un Opel Astra, am trecut din nou la reparatul compresorului. În acest video îți arăt cum să demontezi de pe mașină compresorul, cum să-l dezansamblezi, cum arată uleiul acestuia după 4 ani de funcționare și mai ales care este cauza probabilă a defectării lui. Cum spuneam, compresorul este defect și dacă în mod normal presiunile ar trebui să fie diferite de aproximativ 2 bari pe joasă presiune și 10 bari pe înaltă presiune, la mine presiunile erau egale. Deci clar compresorul nu mai lucrează corespunzător. Într-un video anterior am înlocuit supapa regulatoare crezând că problema este de acolo. Problema nu era de acolo, așa că am trecut la demontarea compresorului. Înainte de a demonta compresorul, scoate burna bateriei. Folosește o cheie de 15 pentru a trage de rola întinzătoare să eliberează cureaua de accesorii. Majoritatea șuruburilor se desfac cu tubulare Torx, dar dacă nu ai, te poți descurca și cu tubularele obișnuite. Compresorul este prins în 3 șuruburi, plus șurubul care ține conductele. Am făcut o mică verificare a compresiei. Se aude că lucrează, deci nu are pistoanele blocate, doar că nu face suficientă presiune. Am dat jos compresorul de pe mașină, acum hai să îl demontăm. Am scos ambrajul care între timp s-a și rupt. Atenție la șaiba aceea care are rol de distanțare între ambraj și folie, să nu o pierdeți. Am demontat folia.
și apoi bobina. După cum se vede, este cam topită și va trebui să o înlocuiesc împreună cu ambrajul. Vă las în comentarii niște linkuri de unde puteți achiziționa piesele. Așa arată uleiul de compresor după 4 ani de funcționare. Uleiul conține și substanța de contrast pentru a verifica pierderea de agent frigorific. Acestea sunt supapele pe care le suspectez că nu mai lucrează și care trebuie foarte bine curățate înainte de remontare. De fapt, tot compresorul trebuie curățat foarte bine înainte de remontare. Cam atât. Eu am remontat compresorul pentru că oricum a venit toamna și nu prea mai am nevoie de aer condiționat acum, dar intenționez să-l demontez din nou și să mă apuc de curățat după ce fac și rost de piese. Apropo de piese, în descriere îți las un link de unde să cumperi și garnitura de la compresor. Nu uita să te abonezi dacă vrei să vezi următoarea parte, să dai un like sau să lași un comentariu.